Salut toată lumea, eu sunt HP Maximilian și azi jucăm Slither.io. Hai să pornim. Oh, ce mare ne facem acum noi. Nu, lăsăm în pace. Să mergem. Oh! Oh, nu! Merge cu laguri. Așa. O să încercăm să ne facem cât mai mari. No! Oh my gosh. Scorul meu e de 2000 și ceva. Am încercat și din prima am murit. I-am asasinat. Că să nu vă plictisiți jos Slither.io. Mulți. Ah, nu, bine că tu ești mai mare. Oh, nu. Vedem asta. Dar jocul găsiți pe Android. What the fuck? Hai încoace. Uite că am vorbit printre atâția oameni. Hai să mergem. Hai să mergem. Deci ca de obicei lăsați-mi în pula mea. Mor. Mor, nu. What the fuck, dude? Doar până la 10 am putut ajunge. Bă, am vrut. Bă, nu-mi place. Bă, ce locuit mergem, mă? Haide. Mergi. Cred că eram printre cea nebună. Oh my gosh, ce e aici? E nebunie. Am uitat cât mai. Oh no! Normal, frate, că mie merge lăguit. Aici nu merge bine. Hai, mă. Să-i dăm restart. Sper să nu mai picăm în zona de aia acolo. Nu. În episodul ăsta nu cred că ajungem la 1000. Sau măcar pe top nu ajungem, sigur. What the fuck, ce greu mergem! De ce mie să meargă greu? De ce să nu meargă greu? Că așa e. N-am nevoie de kill-uri, nu. De-aia trebuie să te încoace chiar. Încoace, mi ce frică. Se pare că e frică tipului. Deci cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Știu că am fost praf și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!